Bă, dar ce să trăiești? Nu să-l înțelegi? Mamă, la neidu ăsta, că e vreu, în gură. Ne uităm pe Mihailie. Tu ești el, mă? Zi Mihăiță. Da. Mihai. Ei, de verde la lei, mafiana de lei. Hai, uite ce știe. Păi îmi cântă unul în cap. Vezi că după ăsta te dai. Oh! Da, mi-a bubuit ușa în casă și că vezi după ăsta te dai. Al nostru se concentrează. De noi pleacă ușa aia cu tu. TikTok, Tony TikToker, Tarașov. Hai bă, Condi, că e mai nebunit. Tony pe TikTok. Cum să-ți bați nepotul în 3 feluri diferite. În primul fel, când vii de la muncă, te aștepți să fie în pat, dar nepotul de frică este după ușă. Tu deschizi încetul și întrebi, oare unde este nepotul? Dar tu știi că este după ușă. Te dai mai în spate și intri ca taur în ușă să-l faci șnițel acolo, între ușă și perete. Aceasta este o metodă de a-ți bate nepotul. A doua metodă de a-ți bate nepotul. Îți duci nepotul la școală cu matizul, intră în fața unui tir, accelerează mai tare în așa fel încât să privească spatele. Să taie matizul, jumătatea de matiz pe jumătate, cum ar veni, să taie matizul pe jumătate și nepotul tău să rămână fără membre și fără picioare. Mamă, Dar picioarele ce sunt o membre? alea sunt membre, cum ar veni, da, e picioare, că picioarele Inferioare, membre... prostule. Ca tine, Da, mă, știu și ca eu. tine, calcularea ta din joc, ești nebun. Calcularea mea de joc. E pastile de trezit, tu mă da pastile de trezit. Uite cât de prost e ăla! Mamă, mi s-a repit și de frunte, efectiv. Deși n-am fruntea mare. No, mai neagră. Bă, fruntea mare chiar nu am, adică puteți să ieșiți orice, dar fruntea mare chiar nu am. Că ai dat capul în fericire, erai mic. Boost! Bă, singura chestie pe care Boost! te dezavantajează pe tine e că e mexican și... migrat. Sunt mexican? Să mi-l iei pe carpatat. Oh, ai cum am dat-o pe asta. Coai, asta e prima oară când trag pe meciul ăsta. Are 16 viață, băi băieți. Dă-te morții tăi. Ăla 16 viață. Dă-te și tu morții tăi. Ce dracu te-ai cu casa așa și că ești Nicu la beție? Bă, handicapatul dracu care vrei să te fac șnițel cu ușa? Prea metodă de a-ți bate nepotul. Bă, ce mie, mi-ai trimis aia, știi, cu fantoma. Știi că aia a apărut pe 24, pe la vreo 6 dimineața și la 20, pe tot în noaptea aia de 24 s-a fost una spânzurată. Bă, da, în parc. animale sunteți, Bă, băi. Mihai! Nu ne pasă, mâncați-și gura ta. Păi tot mi-ai trimis poza aia, că nu ne pasă. Păi ți-am trimis-o că... Așa ți-am Daniele, trimis-o, vezi că dar nu o să ți-am iau trimis-o mie, ca să-mi zici. Mie, uite că dacă vrei să-mi Daniele, faci faci tu un apelul? pic? Hai că dau un flash. Hai că dau un flash. Și faci pic. Fă pic. Nu-i nimeni, mă. Cum mă să nu? Vrei să-ți omori nepotul de tot? Nu-i nimeni, Daniele, nu sunt doi oameni. Lasă-mă în spate că s-a uitat un idiot. Vrei să-ți omori de tot nepotul? Când doarme, leagă o frânghie de picior. Taci, bă! Când doarme, leagă o frânghie de picior. După frânghia, o legi de roata la matiz. Pleci cu scârs cu matizul, nepotul se va face franjuri în geam și îl vei face căcat. O să-i aduci cadouri cu număr par în cel mai scurt timp. Deci că a fost zodiac ăsta, mânca. Mamă. Stai să vezi tu ce titlul ăsta. Bă, hai să luăm dracu pe B, pe under, pe B, Da. go B. Că mai pe mid am mers. Asta că las pe Mihailie, vedeți ce moare ca prost. Oh. Mihai, nu dai și nouă unii? Intrați, că atrás. Sau nu ești capabil. Dau un flash. Ceau, m-am făcut căcat. Lăsați și alți Daniel în stânga. M-am făcut flash ăsta. I-a dat unul un flash. Mi-a dat un prost flash. Uite, acum a făcut Lasă-mă că mă coada bag. între picioare, Mă să bag bagă în aici, picior, unde- că trece unde- pe caia. Pare că Tălin culoarea ca WC-ul ăsta, bine. Dacă ridici capacul. Vezi că nu mai ai hârtie, băi nebunul.
mi-a zis acolo, Matiz. Care problema am? Tu ești ungur? Nem tudom, nem tudom. What did you say? Say it again. Say it again. Hai bă, și pe ea. Afară. What? Îi vor gorit din țară. Afară cu boss gorit în țară? Nu putere gură de ungar, nenorocit maghiaraz. Prostule, bosgorii sunt ungurii. Nu mă, lasă. Păi da, mă. Ce să știe mexicanii ăștia? E și dracu afară din țară. Ce să știi mexicanii ăștia? Are culoarea ca parchetul, ce pretenție avea de la ei? Hai Mihai, dă-i cu shift-ul că nu te Are știe. culoarea ca mileu. Am. Fucking Hungarian, piece of shit maghiar. Mamă, ce mi-a dat. Iau și ăsta. Ia, Program ești că, uite cum mi-a murit, uite-mi pe mine, Bă, bă mie. prostule, ăla Zici și mă mie, de ce stăteai mă în linie mă cu mine? Păi tu stăteai jos, tu stăteai mai jos ca mine. Doamne, cât de prost te-a făcut Paul aia, de ziua ei mâine și trec pe la aia. Are mâine mă prostule, e poi mâine. Păi în cât e născută mă prostule? Pe 29 mă prostule. Mamă, nasol, bă. Bă, vedeți că vă dau un flash din aplicație, mă dați. Cine e născut pe 29 suge coaiele la ouă. A, păi tu pe cât ești născut, Cătăline? Păi da mă, da. Păi da, mă, da. Eu sunt în iulie, gen. Mamă, mi-a luat un flash. Ia luați vă, măi, bomba. Bă, țineți-l în spate, fă must, fă must. Mulțumesc de bun. Mulțumesc de bun! Păi Mihai e 200, dar tu ce crezi doar care nu le știi? Așa nu care are. Că prost ce l-a făcut mă sa! Pune site aici. Mihai, aici. Cât de prost ești, Iisuse Hristoase. Așa Mihai, sare. Sar Mihai, ale play. Mă prostule, l-am omorât pe ăla. Păi da, mi l-am omorât pe ăla pentru că l-am omorât, de monstru. De ce ai stat cu ăla? De ce te-ai bătut cu ăla? Bă, da, vorbește mă normal. Hai, nu Dacă vorbești. ai prost. Noi facem Ăla, asta. Nu, zi, de ce te-ai bătut mă cu ăla? De ce te-ai bătut mă cu ăla? Am fost Nu așa că acum mă emis emis cum ar veni și știi că nu-mi place mie. Tu înainte să mă emis pe mine sau să faci astea cu mine, informează-te mai întâi cine sunt eu. De ce te-ai dus bă pe ei? De ce nu te-ai bătut cu ăla și nu te-ai dus pe ea? Așa, Pentru că era unul cu polarul care mă ținea. răspunde frumos. Bă, era unul cu polarul care îmi dădea toporul dacă mă duceam pe aici. Am zis să-l bag pe ăsta. Când am văzut, păi nu, că tu ai venit în mici, trebuia să te bați cu ăla de-n dreapta, nu cu ăla de pe poziția mea, înțelegi? Practic mi-ai furat cheiul și mi-a lăsat legumă. Nu face mustață de Nicu, nu face mustață. Fără mustață de Nicu. Rog frumos, intrați și voi, este unul acolo, în stânga. Suntem aici, hai, Așa. Hai, plan, hai. Aud, elegant, dăm un smoke aici pe conector. De la 3 FPC-uri toate adunate. Cine plantează pula în gură, o planează. Ia uite, uitați-vă și voi ce copil bun. El nu se stină banii. Că e amărât săracul, stă la moara. El ceapo de România. Mam. Dați al doilea copil. Fiu, nu mustăcios, ce se Care cere? mă, că i-am ieșit la pivă, mă, prostule. Bă, știați că ăsta e român. L-am prins, mă. Care level 10 și are și TikTok. Ce pretenție avea de el? Ia uite mă, băga mea și... Oh, stai că ăștia ne bat, bă, acum văd. Băi, TikTok, are cu să jucăm, că ești pe ultimul loc. E bine. Mamă, bun rău flash-ul să-l mai dai. Bă, verde, să mai dai flash-ul pe bun. Liber meu! Hai. Hai de condi, că ești prea nebun. Mai e unul pe B, e unul pe B, 30 HP. Atunci hai pa. Păi de ce să ai pe... Cred că să rotezi restul, nu te-ai prins? Nu să rotește nimeni, că eram doar eu. Cum adică? Ești prea prost. Bine, mă, sunt eu prea prost. Ia du-te mă, deja că ți-ai luat cap să moară băieții. Ia, hai, mă. Mi-am luat cap, mă. Bine, hai, plantează. Cine îl plantează pula în gură o planează. Ia
Scoate băi Condi, cine-i pa? Păi nu, că ai Păi mai ți-am bulan. scos eu 3 pe A. Da. Ce mi-ai scos tu mă 3 pa? Ia uite ce prostești. Ți-am scos 3 pe A plus că tău 1. Stai acolo, Dănuț, nu te arăta. Că-i fac eu ăsta. Ochii pardaf. Era să te omoară și ăsta. Mă dă în gură, mă, mai întâi să fii în viață și după să comentezi. Adică? Adică ce mă, Michael Jackson mai are să-mi zică mie ceva? Nu mai știu eu. Hai gata, că uitați deja că... Michael Jackson a murit că coiul mie mi l-a belit. Bă, dar aia mai luat bomba asta de aici. Ia vrea că ești bombă, că ești protă bubui. Vezi că ai râs cam fake aici. Mi-a luat un nade în barbă. Uite bă pe ăsta! Doamne, vezi că mă vine spatele, că Hai la boost, hai la boost. Te descurci, Mihai, sau te dă? Hai mă, poate... Bine, mă, hai pe B. Unul side. Băi, nebun. Vreți drop? Bă, ni s-a bucură. Gata, că ți-am dat un drop. Mersi, sclavul. Bă, vezi că ai găsit culoarea, băiatul meu. Bă, voi vă dați seama cum era o societate în care, de exemplu, negri aveau toate drepturile înainte Bă, și erau un albi? alb să dea negru la AK. Să dea negru la AK, să dea AK la negru, ce prost nu. Bă, s-a schimbat vremurile Cătălin. Că făceam din tine AK dacă n-aveam bani. Dacă facea mai mult decât un negru. Păi da, că AK o mai și trage. Da, băi, vezi că e aici. Da, mă. Da. Bă, da, Minus 61, minus 61, sus. Copii! Oh. Da, mulțumesc. Ăla rupt ăla cu pistolul. Oare mai e aici, în dreapta. Dreapta. Dă-te morții tăi! Hai că v-a plăcut nade-ul ăla. Mamă, coaie! Cât te-am dat cu nade-ul ăla? Băi, ești prost? Mă arată ăsta. Știi cât te-am dat Băi, cu vreau și nade-ul, unde Mihăiță? Vezi că e 54. scump. Cât e bă ăla de la băgat acum în colecția aia nouă? Prin stream. Deagle-ul ăla. Cu X-ul. Fel. Băi, coaie, tu știi cum se vede... Mamă, ce șmecherie. Arată așa ciumă, dar e șmecher. Arată șumă, i-au zis. Mamă, mi-a dat și ăsta un flash. Am monitorul alb. Arca, varul și negru ca Sidaru. Hai aici. Hai la băză. Hai cătuță. Hai, Daniele. Mamă, e să Sara nu știe asta. Vrei să ne rotim de aici, că nu trebuie. Bravo, băi, băi, băi. Hai. În dreapta, spate vă vin. Ce faci și băi, direct, clipe, mai pula, cioban? Daniele claci orchic, atâta zic. Daniele. Că ăsta, mă, s-a uitat la serverul ăla și chiar era harta lumii la vloguri, nu Mamă, coaie, Mihai! Ce? Intră pe Insta. Să moară Bibi. Am văzut că avea toate eroile alea pornite. Mamă, uită-te la... Păi, ești nebun. Daniele, am auzit că vrei... Mamă. Las că joc cu Mac. Joacă cu Macu, Daniele, că n-ai 2 cu 12. Crezi că ar fierbe un nou acolo? Hai să mergem ușor pe B, că pare o tactică foarte... Când făceam țiganii aici, că bă, dă și la climă. Băieții, o să pușeze unul cu Nova-ul. Hai așteptați puțin. Uite bă ce Nova are. Hai să mă putem. Mamă. Bine băi Condi. Criminal băi Condi. Ți-a dat-o, băi, Condi. Da, i-a dat-o.
Daniel, eu zic să mai pui o pereche de clar peste ăștia, că nu prea vezi. Mid. Ok. City vă vine unul. Mid. Bravo. Mai e unul mid. Ma. 7-7. Miu 7-7. Ce Doamne, făcea ăla omul ăsta, bă? nu știu, voia să salveze și ultima viață. Hai să mergem pe acă. Mi se pare că domnul Condi e criminal azi. Bă, da și bă un AK. Că e ultima anul. Cătăline, dai și lui, că e amărât. Hai mă cum ia Survivor, că se îmbracă ăștia, să spală pe dinți. Mihai, Bă, dai și gami, lui ești acá. pula în Survivor, că ce mai fă show după. După. Așa de interesant e că ești numai ca minte după ce post e. Canal de bă, prostule. Aaaa. E greu, bă, să știi că n-ai televizor în cameră. În casă. Mamă, ce-a venit să fac? Let's go. Plant. Taci! Daniele, dar mergi cam greu cu băiatul. He's behind. Spate, rampă, dă shift. Da, mă știu. He's ramp. Mamă, ce la nivel la barbă. Rampă. Oh my god. Man, you are very good. Where are you from? Oh my god. I don't know, I'm from Romania. Romania, Romania. Давай, блядь, пидор. Ты нахуй, сука! Mamă. Mid. Hai că e mid, nici n-ai dat toți pe B. Da? A, nu mă, nu. Nu se pare. Bă, Daniele, Mamă, că doamne. întoarce căștile invers. Da. Hai că poți să dai cu ăsta. Cu al tău, așteaptă-l. Bă-te cu ăla, băi. Aaaa. Mamă. Bă, ăla nu e acu? A, semăna nu e. Au făcut Mamă, mi-a anime-urile dat aia, tale. mă, bă. Mamă, Mihai, bă, deci... Bă, omorți-l unul. Să bat pula și în Tupac. Îmi bat pula măta și în El Nino. Mamă, zici că a zis de taxul ăla imaginar. Bă, Mihai, Să- nu știi cine e acu? Bă, tu te-ai uitat la Samurai Jack când erai mic? Bă, Mamă, Mai era Nicu, bă, Samurai Jack, că nu mai dat pe ulei. bă, să pun pe Biggie Smalls ca pe ProSap. Codu! Ai venit după mine? Ți-a dat ăla... Domnișoară, n-ai venit în asta la 4, acum dacă vii acasă, te barou. Are băieții mei bani. Nu se scaldă. Nu știu, prost are 5 kill-uri și își ia ăsta. Mamă, cred că iară venit pe A. Singur pe A, bă, deci da, bă, duce la aia că tot atâta băgare pe mine cap. Băi, Condi, vezi că ai un famas pe site acolo. Bă, Aveai și tu unde banda mi-a după tras, ce bă, e că l-am corona văzut. trecută. aceștia băieții foarte. Mamă, era Daniel Ned ăla pentru cătă. Oh my god, Daniel de clutcher. Daniel se concentrează. Daniel, Hai puneți că... cu... Ia stai mă, că tot le-am lăsat mor cu el. Mamă, dacă murea ăla mă căcam pe mine de râs. Bă, doar de râs că te căcat ai căcat pe tine deja. Amuzant, te-ai prins. Hai te-ai prins. Ia dă-mi o poză cu chiloții dacă ești tare în gură. Păi oricum sunt negri, bă, nu se vede așa bine.
Are statichia cu FBI, zici că e altcineva. Da, da, ce tragi, mă? Așa să învață la voi la Dumbravia. Au. Bă, bomba e acolo, minus 63, minus 63. Pe, bă, pe. Unde, mă, be? Be. Hai, mă, extraordinar. Bă, dar cum să nimerește să fiu singur de dracu de B-ul ăsta, mă? Amândoi B. Da, Cum să nimerește că Daniel să moare așa ca tot timpul, ca beții. Uitați-vă și voi aici, dau și un F5. Dacă ați mai văzut așa ceva. Daniele, 6 ore. Bă, eu măcar am fost unul singur, dar voiam să mă uit 4 pe ăștia acolo pe site. N-a murit nimeni 4 pe ăștia acolo. Eram doar eu. Nu-și cum pula mea am rămas unul singur. Păi nu știu ce s-a întâmplat cu restul. Eu știu că am murit singur pe B. A fost. Păi da, Mihai, oare de ce? Eram pe B. Mamă. Mamă, dă-ți că... Nu se pare că e B. Mihai, tu să mai zici tu. A, că ce e aici? Sarcofrag. Fratele vostru pușează mid-ul. Hai că vin și eu cu tine. Haide! Hai, Hai, cocoș! buci. Hai, mă! Haide! Dar Hai cred că că vin cam nu nu ăștia. știu cum să vă zic. Dă-te în pula mea cam. Dă pe pula mea cam. Da. Dar nu ți stai ușor. Stai ușor, băi, puișor, că nu e chiar așa. Aaa, băi, pe lată Bă. stai. Ce înseamnă stai ușor? Dacă nu știam de unde vii Mihai, să stai ce, să ascunde camuia. Băi, ești ratat, sunt eu, am rămas eu cu tine, de-aia ți-am să stai încet. Că nu știam unde sunt. M-am bătut cu 2. Hai să fie blue. Păi Mihai a rămas pe acela stagiu. Machia mea e gărbosul. Mi-a rămas pe acela stagiu, care că sunt la egal cu Dănuț. Păi da, dar Dănuț avea 2 kill-uri. Păi și eu n-am avut 2 kill-uri. Ai Păi avut nebunule, 5. sunt cu... Ai avut 5. Sunt cu Păi vreau Dănuț să de fac mult și eu la mei cu acela stagiu. partii. Mamă. Mi-am băt, dar vă... Minus 89 pe mine. Foarte bine. Mă foarte bucur. A văzut cineva aia? Nu. Ce ai făcut? Nemica. Nu aș lua un 5 dar ăsta măcar. Hai, nu mai zic așa, așa pierde meci. Așa. Acest gura degeaba. Nimica, Mihai. Serios, chiar n-am fost atent ce zic. Oricum pierdem meciul, degeaba mai zic, ești nebun. Soluția este să nu mai dăm Da, push să pe ce mic. rol bag eu după. Ce să zici? Să nu mai dăm push pe mic, că nu face nimic, hai să ținem site-urile astea. Da, bă, dăm push. Aici. Vina ăștia. Și ce chestie, sunt singur. Las că venim să murim și noi. Imediat, băieți. Aaa, de mă.
E pe site aici, la prelată. Și acum se dă el mare, că a scos runda, dar de unde? Că a făcut 2 kill-uri. Da. Câte kill-uri ai? Câte kill-uri are și de unde? Bă, asta e corectă, acum nu mai am ce zice. Mă gândeam că a făcut, dar nu s-a dat, a făcut cut. Bă, dar ce-o dai mă la întors așa, mă bași pe mine repede în conversație, Mihai, ca să Păi nu, că mai devreme te pupa în curcă, că tu la un moment dat ai avut Păi 2 el avea kill-uri și eu 2. 5. Păi da. De unde că am stat numai eu cu Dăruț, am stat la același scor mai mereu. Păi da. Mamă! Mamă! Mamă, l-a rupt pe B, mamă. Mamă, cum arată asta, ce balcoane are! Bă. E pe B. Lasă mă, că jegul ăla să ringe. Mamă. M-a luat portul. Bam! Ratați! Eu mă bat pe LOL că nu mai văd. Bă, te pe LOL că cantă între tine.